că sunteți la Rapid? Indubitabil. Cea mai frumoasă seară, dar aș vrea totuși să scot în evidență că, în ciuda scorului, echipa adversă e o echipă foarte puternică. Dar, dacă îmi permis să spun, aroganța e boală grea. Da, toată noi, noi tot ce o să încercăm, eu sper din toată inima și o să ne străduim ca Rapid, ca la Rapid, să nu ajungem niciodată să ne comportăm aroganți. Cum v-ați bucurat? Cum a stat cu inima tot meciul ăsta? În ce privește tot ce, ce mi-ar plăcea să mai spun este faptul că în seara asta, atât echipa cât și suporterii, începem să înțelegem cu adevărat cât de puternici sunt. Cum? 50.000 de oameni pe stadion, toată lumea fericită, o echipă puternică care învinge cu 4%. Noi sperăm că de aici încolo ăsta e Rapid. S-au schimbat șansele acolo sus. Asta te mai vorbi cu specialiștii. V-a plăcut vreun gol? Că au fost mai goluri frumoase, toate mi-au plăcut. Aș vrea să vorbiți lucrurile astea cu specialiștii. Pentru noi important este că în zi cred eu că ne întărim. Asta e punctul înaintea unui play-off decisiv. Mai frumos decât în seara asta, nu poate. Ăsta e momentul când vă felicitați că ați investit la Rapid. Acum, ce să spun? Iarăși mi-au luat băieții banii. Da? Considerați că a fost primele, stimul important? Da? Iarăși au luat banii. Doamne ajută să ia în continuare. Câteodată mă gândesc ce-mi trebuia mie la 60 de ani, toată bătaia asta de inimă și cu, cum îi spune, și cu tensiune de 20. Da? Când pleci acasă așa fericit, îți trece. Da? Mulțumesc! Mulțumim.